Preamărit să fie Domnul! Dragii mei, veni cu respect să ne ridicăm picioare, citesc un singur verset și pentru aceasta vrem să cinstim numele Lui Dumnezeu și Sfântul Cuvânt. Fapte, capitolul 9, cu versetul 31. Biserica se bucura de pace în toată Iudeia, Galileea și Samaria, se întărea sufletește și umbla în frica Domnului și cu ajutorul Duhului Sfânt se înmulțea. Amin. Vă invit cu respect să reocupați locurile. Ne despart doar două zile de momentul centenarului începutului penticostalismului românesc. În anul 1922, septembrie 10, s-a deschis prima biserică penticostală la Păuliș. În weekendul acesta, în Arad, vor fi mai multe programe speciale în care frați slujitori din toată lumea și din România vor fi prezenți să asiste la această celebrare frumoasă, amintindu-și biserica de începuturile din 1922 și chiar mai devreme, de lucrarea și mișcarea Duhului Sfânt și de ceea ce Dumnezeu a lucrat în România și încă mai lucrează prin Duhul Sfânt între noi. Dorința mea în această seară, dragii mei, este să avem un scurt mesaj vis-a-vis de lucrarea Duhului Sfânt în viața bisericii, apoi, pe scurt, câteva idei din istoricul nostru să reîmprospătăm, ca mai apoi să ne motivăm la o rugăciune în care să așteptăm din partea lui Dumnezeu să mai vedem aceeași mișcare minunată a Duhului Sfânt în viața noastră. În ziua de astăzi, dragii mei, se numără succesul unei biserici prin cât de mulți oameni vin la adunare. O biserică de succes, se va zice, este o biserică care are o clădire impunătoare, o clădire foarte mare, care are un număr foarte mare de membri și a căror membri atrag alți membri și atunci vorbește despre un fel de megabiserică. Aceea este o biserică de succes. Oamenii vor arăta cu degetul către acele lucrări colosale a care au niște lucrători extrem de carismatici care știu prin mesajele lor să cheme oamenii să vină către ei. Către Dumnezeu poate mai puțin uneori, dar către ei și către metodele care sunt folosite, desigur. Covârșitor, bisericile non-denominaționale sunt acelea care au aceste, dacă vreți, succesuri, am zice noi, mai ales pe baza faptului că nu sunt nici reguli biblice, nici altceva, ci doar vino să ai un timp bun și să te simți bine împreună cu noi. Totuși, în viața bisericii primare, se observă o creștere explozivă în ceea ce înseamnă creșterea bisericii și toate acestea, dragii mei, veneau dintr-o singură sursă de succes. Am intrat scurtul mesaj în această seară, istoria succesului creșterii bisericii. Un astfel de titlu ar necesita o predică în ziua de astăzi de stil tip american, în care să spunem câteva mecanisme, structuri care sunt folosite, prin care vom atrage oamenii la biserică. Marketing, precum se face în lume, un set de dinamică în care oamenii să vină, pentru că oamenii nu mai sunt educați să stea pe bancă să asculte un mesaj de predică, va trebui să vorbim despre stiluri de predică în care vom face pantomimă încât oamenii să vrea să vină să asculte mesajul, ca să nu mai spunem despre ceea ce înseamnă trupe de închinare, precum multe altele, care să facem o atmosferă foarte plăcută. Și oamenii vor spune, acestea sunt mecanismele de succes care vor atrage oamenii la biserică. De altfel, nu ni se pare, vor zice unii, că uite, la noi lucrurile nu mai merg, uite că acolo merg foarte mulți, uite că dincolo merg foarte mulți, uite că aia fac comedie și oamenii vin la biserică, uite că aici am rămas la aceleași predici, aceleași rugăciuni, aceleași mesaje. E bine, dragii mei, în această seară vreau să vorbesc despre istoria succesului în creșterea bisericii. Și vreau să vă spun că această lucrare, dacă vreți, în termen uman numit de succes, nu aparține nici unui om, nu aparține nici unor entități care au știut cum să-și facă bine marketing, ci aparține Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. De aceea spunea Sfântul Cuvânt, dragii mei, despre biserica primară, care deja la o vreme după începerea ei avea o creștere explozivă. La o singură predică s-au pocăit 5.000 de oameni, apoi 3.000 de oameni și tot mai mulți veneau către biserica primară. Cuvântul Sfânt ne spune că biserica se bucura de patru lucruri, dragii mei, și vreau să le identificăm pe scurt în această seară, după care ne vom întoarce înapoi la catalizatorul care face această lucrare, la Duhul Sfânt, ca să vorbim un pic despre istoricul nostru și să vedem ceea ce ne stă în față de aici înainte. Biserica, dragii mei, se bucura, în primul rând, spune Sfântul Cuvânt, de pace în toată Iudeia, în Galileea și în Samaria. Biserica se bucura de pace în vremea aceea.
aceea când avea o creștere explozivă. Gândiți-vă contextul în care este scris acest verset. Numai ce scrisese evanghelistul Luca în Cartea Fapte despre ce s-a întâmplat în viața lui Saul, care era un prigonitor al bisericii. Pe drumul Damascului se întâlnește cu Iisus Hristos cel înviat, inima lui se schimbă, merge acasă, Anania vine, se roagă pentru el, Dumnezeul vindecă și el începe să predice. Cel care era, dacă vreți, agentul principal al persecuției, este scos din joc. Și deodată, în zona iudeilor, nu mai este un șir de persecuții, pentru că nu mai era cine să ducă acea campanie de persecuție. Saul se convertise. Prin urmare, biserica se bucura de pace, dragii mei. Dar vreau să vă spun că este un lucru important să înțelegem că între pace și automulțumire este o mare diferență. Noi am spune că dacă am fi într-un moment de încorsetare, hai să spunem precum a fost COVID-ul, în care nu poți să vii la biserică, în care nu poți să te întâlnești când vrei tu, în care ești oarecum și supervizat și alungat și în toate cele, dacă ești într-o astfel de stare, în momentul când toate se liniștesc, ce-am face? Am plecat în vacanță, am plecat la plimbare, ne-am bucurat de acele lucruri care n-am putut să ne bucurăm atunci când nu le aveam. Eu m-aș fi gândit că ăștia erau persecutați, alungați, fugiți încoace încolo. Spunea că Saul intrai, bătea pe bărbați, femei îi luai, îi ducea legați la Ierusalim și omul ăsta făcea ravagii. Și deodată, când tot scapă de persecuție, ce ar fi trebuit să facă biserica? Măriți să fie Domnul, ce mare biruință, gata, de acum plecăm, ne plimbăm, ne liniștim și noi. Dar observați, dragii mei, că biserica se bucura de pace și unde? În Iudeia, în Galileea și în Samaria. Nu vi se pare interesant că era patternul dat de Domnul Hristos în ceea ce însemna evanghelizarea? Și voi veți primi o putere când se va coborâ Duhul Sfânt peste voi, Fapte 1 cu 8, și veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeia, în Samaria și apoi până la marginile pământului. Era ultima parte, dacă vreți, a desfășurării lucrării Duhului Sfânt în ceea ce însemna în zona iudeilor. Era deja infiltrată, dacă vreți, Biserica lui Hristos în Iudeia. Ajunsese deja în Samaria din Fapte 8 și acum urma în Fapte 10 să se deschidă orizontul pentru toate neamurile și romanii, neamurile, să primească pocăința. Ei bine, observați că în pacea aceasta care s-a creat, biserica lucra cu sârguință. Au folosit pacea, vremea de liniște și de pace, ca să muncească din răsputeri pentru împărăția lui Dumnezeu. Eu mă întreb, dragii mei, cum privim noi la vremea de liniște care ne este îngăduită? Poate ne vom gândi la alte proiecte de acasă, personale, de construcții, de plecări, de business și câte alte, dragii mei. Eu mă întreb cât de mult ne frământă pe noi nevoia de evangelizare, nevoia de răspândire a cuvântului Dumnezeu, nevoia de a folosi timpul pentru Dumnezeu. Doamne, ajută la aceasta! Biserica se bucura de pace. La un prim moment se oprise persecuția, se vedeau liniștiți, dar nu erau automulțumiți. Adică dacă acum mai bine, stăm liniștiți acasă, poate azi nu mergem la biserică, că azi e zi frumoasă, avem libertate, putem să mergem afară. Nu, ei se bucurau de pace, dar lucrau cu sârguință în ceea ce însemna lucrarea lui Dumnezeu. În al doilea rând, dragii mei, biserica se întărea sufletește, spune Sfântul Cuvânt. Nu doar că era liniște și pace, dar în timpul acelei stări de pace, biserica începe să crească, să se zidească sufletește. Știți care sunt, dacă vreți, factorii care duc la zidirea sufletească? Noi vorbim despre multe aspecte ale zidirii sufletești în care noi suntem chemați să creștem tot mai mult spiritual. Sunt mai mulți factori care duc la zidirea sufletească. În această seară doar trei vreau să arăt împreună ca să observăm ce înseamnă zidirea sufletească. În Fapte, în capitolul 20 cu versetul 32, și acum, fraților, vă încredințez în mâna lui Dumnezeu și a cuvântului harului său, care vă poate zidi sufletește și vă poate da moștenirea împreună cu toți sfinții. Cuvântul lui Dumnezeu duce la zidirea sufletească. Și reiterez și în această seară, dragii mei, avem nevoie de mai multă părtășie cu al Domnului Cuvânt. Avem nevoie de mai mult studiu biblic, dragii mei. Nu creștem prin nimic altceva decât prin a ne ancora în cuvântul lui Dumnezeu, care ne poate întări, ne poate face tari și ne poate face să stăm neclintiți în fața luptelor care se dau. Avem nevoie de cuvântul lui Dumnezeu. Și dacă în vremea de astăzi, pentru biserică,
biserica modernă, ca să vină oamenii cât mai mulți la biserică, se vor face un stil de show în care facem și comedie și muzică și altele, vreau să vă spun, avem nevoie de Cuvântul lui Dumnezeu. Am o mare durere în inimă, dragii mei, și spuneam unora din adunare, nu pot înțelege perceptul să vii la adunare, să cânți în cor, în fanfară, într-un grup, să fii prezent doar ca să-ți faci cântărica ta, după care când începe predica, plec acasă. Că oricum acum eu mi-am cântat cântărica, mă duc acasă. Avem nevoie de Cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei. Este frumos să ne închinăm, este frumos să ne rugăm, este frumos să cântăm împreună, dar primim zidire sufletească prin Cuvântul Domnului. Și îmi doresc din toată inima să mai ungă Dumnezeu lucrătorii cu har, să se prece Cuvântul cu putere și în biserica aceasta Cuvântul Domnului să strălucească între noi. Doamne, ajută la aceasta! Biserica se zidea sufletește prin Cuvântul lui Dumnezeu, dar biserica se mai zidește sufletește și prin alte paradigme și prin alte metode, dacă vreți. În 1 Corinteni, capitolul 14, cu versetul 12, tot așa, și voi fiindcă răvniți după daruri duhovnicești, să căutați să le aveți din belșug în vederea zidirii sufletești a bisericii. Știți că darurile Duhului Sfânt zidesc sufletește biserica? Cuvântul de prorocie, vedenia, dar de vindecare, descoperire de credință, de înțelepciune, aceste daruri duc la zidirea sufletească a bisericii. Și noi avem nevoie de aceste daruri ale Duhului Sfânt. Și, dragii mei, câtă nevoie nu este de aceasta? Trăim într-o vreme în care este foarte mare confuzie. Îndeosebi vis-a-vis de lucrarea Duhului Sfânt, care sunt prorocii adevărați. Și venim cu fel de fel de argumente, și sunt biblice, desigur, în care putem analiza o prorocie și cum analizăm prorocul, dar cât de bine ar fi dacă în adunare ar fi măcar unul, dacă nu doi, dacă nu măcar zece, care să aibă darul deosebirii duhurilor, dragii mei. Nu care să vină pe nimerite, că mie nu-mi place de fața lui, că nu-mi place cum arată, că nu-mi place numele lui, că mie nu-mi sună oarecum. Nu, dragii mei, să aibă aceea certitudine, convingere, că Duhul Sfânt e în el și prin darul descoperirii să spună, nu-i de la Domnul. Știți că Dumnezeu face astfel de lucruri? Ne povestea fratele Vasile Ozan cu ani în urmă, era tânăr Dumnezeu atunci, chiar tânăr, și la momentul acela mersese într-o biserică. În timpul părtășiei de adunare, erau veniți niște tineri din altă zonă care participau la program. O tânără din grupul acela începe să prorocească în adunare și prorocește la o persoană și la altă persoană, ca la un moment dat, în timpul prorociei ei, o bătrână din adunare locală să strige prin Duhul Sfânt, astăzi scot Duhul necurat care vorbește prin tine. În timpul unei prorocii să auzi o astfel de strigare, noi cred că am intrat în confuzie. Păi nu vorbea Domnul, că prorocea, așa vorbește Domnul. Cum adică? Dar în momentul când iese strigarea prin aceea bătrână, în momentul acela tânăra începe să se manifeste, Duhul din ea. Începe să facă urât în adunare, fratele Ozan spunea, zice, am fugit în față, am început să mustru Duhul și strigă tânăra aceea la un moment dat, căpetenia duhurilor din Bucegi, veniți-mi în ajutor. Era o luptă reală, dragii mei. Cât de important e să ai daruri în adunare. Biserica se zidește sufletește prin cuvântul predicat, dragii mei, și biserica se zidește sufletește prin darurile Duhului Sfânt de care avem nevoie. Îmi doresc din toată inima Dumnezeu să mai toarne daruri peste noi, dragii mei. Dar auziți ce spunea Sfânta Scriptură? Râvniți după ele, doriți-le! Noi ne bucurăm că am fost la stăruință. Am vorbit în limbi odată, Doamne ajută! Dar unde este dorință după alte daruri, dragii mei? Dar de înțelepciune, n-avem nevoie. Avem nevoie de cunoștință, de putere, de credință. Avem nevoie. Doamne, mai lasă darul în biserica aceasta. Avem nevoie de daruri, dragii mei. Și spunea Apostolul Pavel tot în 1 Corinteni, în capitolul 14 cu 26, ce este de făcut atunci, fraților? Când vă adunați la oaltă, dacă unul din voi are o cântare, altul o învățătură, altul o descoperire, altul o vorbă în altă limbă, altul o tălmăcire, toate să se facă spre zidirea sufletească. Știți ce ne zidește sufletește? Când venim la biserică împreună. Mulți au observat că după pandemie
tot mai puțini au început să vină la adunare. Eu mă bucur că noi ne întâlnim împreună, dragii mei. Mulți au fost plecați în vremea aceasta, fie în România, fie în vizită pe undeva, venim și ceilalți acasă și o fi cu familia împreună. Dar, dragii mei, vreau să vă spun, este necesar să venim la adunare. Dumnezeu îți poate vorbi printr-o cântare, nu desconsiderăm cântarea, e deosebit de importantă. De câte ori nu s-a întâmplat ca în timpul unei cântări, inima cuiva să fie cercetat, mișcat, să fie ridicat sufletește. Dumnezeu îți poate vorbi printr-o îndemnare. Eram marțiară cu dumneavoastră la rugăciune săptămâna aceasta și fratele Nati Simon a avut un îndemn foarte frumos la încheiere. Spunea dumnealui să ne rugăm cu adevărat cu mintea, să ne gândim, dragii mei, nu să ne rugăm pe pilot automat. Și mă gândesc de câte ori nu ne rugăm pe pilot automat. Doamne, ai milă de noi, Doamne, îți mulțumim că suntem mici, Doamne, laudă numele Tău. Avem expresiile care trebuie să le spunem în rugăciune, dar nu ne gândim la rugăciune. Știți că de foarte multe ori mintea noastră este pe altundeva și noi ne rugăm în adunare? Avem nevoie să ne rugăm și prin un astfel de îndemn, un cuvânt, te trezești și tu, măi, dar o zici bine, ar trebui să fii mai atent cu rugăciunea. Vine un sfat, vine o prorocie și toate acestea ne zidesc sufletește. De, cum ziceam de multe ori, dragii mei, avem nevoie unii de alții. Nu este nimeni de aruncat și nu este nimeni care poate fi pus deoparte că n-avem nevoie de el. Avem nevoie unii de alții. Fiecare are darul lui în parte și îmi doresc Dumnezeu să strângă legătura între noi și să ne ajute să fim o biserică unită, dragii mei. Biserica se zidea sufletește. Se bucura de pace, în primul rând, se zidea sufletește. În al treilea rând, dragii mei, și umbla în frica Domnului. Mi-a plăcut foarte mult expresia fratelui păstor Ion Cisas când a fost în ultima oară. M-am uitat în dicționar în toate variantele și cuvântul frică este frică, dragii mei, nu altceva. Că atât am învârtit cuvântul acesta de frica altora, ca să nu spună că suntem cine știe ce oameni deplasați. Nu, frica înseamnă reverență, o stare de înțelegere. Dragii mei, biserica umbla în frica lui Dumnezeu. Și ce înseamnă aceasta? Observați în Fapte, în capitolul 5, în versetul 11, după ce ne spune că vin la biserică doi oameni ca în orice altă duminică. Vin la biserică împreună cu frații, stau de vorbă și vin la colectă, fiecare pune bănuțul lui. Și Petru de pe Anania, auzi, cu cât ați vândut moșiara voastră? Dar descoperire, dragii mei, ce înseamnă să ai dar descoperire în biserică? Păi cu atâta. De ce v-ați învoit să-L mințiți pe Duhul Sfânt? Și cade Anania mort în adunare. Vine Safira după el și spune... cu cât v-ați învoit și aminte, cade și-a moartă în adunare. Și acum versetul 11. O mare frică a cuprins toată adunarea și pe toți cei ce au auzit aceste lucruri. Vă întreb, ce înseamnă frică, dragii mei? O mare reverență, sare așa de piosenie. Nu, dragii mei, dacă ar cădea unul mort în adunare, cred că am fugit cu toți afară, ne-am speriat de adevărat. O mare frică i-a cuprins că Dumnezeu e sfânt și mare, dragii mei. Și noi avem nevoie de aceea frica lui Dumnezeu. A ajuns biserica modernă în starea în care este pentru că am pierdut frica de Dumnezeu. Ne gândim că Dumnezeu e ca, cum spuneam, Psalmul 50, ca noi. Te-ai gândit că sunt ca tine. Iată ce ai făcut și eu am tăcut, dar am să-ți spun toate aceste lucruri în față. Vine o zi când Dumnezeu intervine. Eu zic până atunci, hai să ne pocăim, dragii mei, că e Sfânt Dumnezeu, e Mare Dumnezeu și să umblăm în frica Domnului. Mulți spuneau în aceste zile prin mesaje care erau trimise între păstori, dacă ar fi să ne analizăm cum era acum 50 de ani, 60 de ani, oare ce ar spune înaintașii noștri de biserica din ziua de azi? Ziceau mulți, cred că ar face preinfarct dacă ar vedea cum arată biserica din ziua de azi, dragii mei. Când acum 50, 60, 70 de ani era păcat numai să râzi între noi, da mai câte facem noi și noi cu permisivitatea am îngăduit tot mai mult și mai mult și ne măgulim că noi nu mai avem acum aceeași cercetare ca atunci. Oare s-a schimbat Dumnezeu? Dragii mei, să umblăm cu frică de Dumnezeu. Sunt primul la care îmi spun așa ceva. Am nevoie ca întotdeauna când vorbesc, când mă comport, cum fac, toate să fie în perspectiva fricii Domnului. Doamne, scrie frica Ta în inima noastră. Știți că frica Domnului este începutul înțelepciunii? Pe când începi să ai frică de Dumnezeu, începi să umbli înțelept în adunare, înțelept în societate, devii un om de caracter, știi că dai răspundere nu în fața oamenilor, în fața lui Dumnezeu care vede toate lucrurile. Doamne, dă-ne frica Ta! Biserica se bucura de pace, biserica se zidea sufletește, biserica umbla în frica lui Dumnezeu și acum vine agentul de succes. Biserica făcea campanii deosebite. Venea Petru, făcea show, făcea glume, râdeau iudeii, cânta Iacov la chitară. Nu, dragii mei, și cu ajutorul Duhului Sfânt, biserica se înmulțea, mărit să fie numele Domnului.
Cel care aduce biruința în ceea ce înseamnă înmulțirea bisericii, dragii mei, este Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Încearcă să convingi pe cineva că este păcătos. Te ia la bătaie. Îți bat joc de mine. Ești nerușinat. Cum adică eu sunt păcătos? Tot român veritabil. Eu n-am spart casa nimănui, eu n-am dat în cap la nimeni, eu n-am furat de la nimeni de la acasă. Noi ne măgulim că noi suntem cei mai buni, cum era poezia noastră. Ei, dragii mei, observați, ca să convingi pe cineva de păcat, imposibil. Singurul care poate convinge este Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și când predica Petru, îi tăia în inimă de ceea, îi străpungea în inimă de ceea ce le vorbea Duhul Sfânt. De aceea, cu ajutorul Duhului Sfânt, se înmulțește biserica. Și noi avem nevoie să le pădăm mecanismele umane, să ne întoarcem înapoi la singurul agent care poate biruința, la prezența Duhului Sfânt în noi. Doamne, lasă pe Duhul Sfânt între noi. Observați doar câteva versete după aceea, că Petru a intrat în Lida și acolo când predica l-a văzut pe Enia bolnav. Enia, Iisus Hristos te vindică, fă-ți pațul și mergi acasă. Și Dumnezeu l-a vindecat. Mai avem nevoie de astfel de manifestări, dragii mei? Câți bolnavi în adunările noastre? Câte situații sunt între noi? Și vreau să vă spun, nu s-a schimbat Dumnezeu, noi ne-am schimbat. Noi am rămas în urmă și cu pocăința, și cu postul, și cu rugăciunea. Și dacă ne întoarcem înapoi la origine, vom vedea că ceea ce a făcut mișcarea Duhului Sfânt așa de frumoasă între oameni era aceea dorință de sfințire practică în viața de zi cu zi. Și îngăduiți-mi pe scurt să vă spun câteva lucruri din istoricul nostru penticostal, dorind să ne motivăm la o trăire mai curată și mai frumoasă cu Dumnezeu. În anul 1886, undeva în zona lui Tennessee, în munții Apalacieni, o grupă de oameni, 7 oameni la număr, în august 19, 1886, s-au întâlnit împreună să se roage ca să aștepte Dumnezeu să facă o lucrare între ei. Au realizat că în bisericile în care ei mergeau, nu mai era o prezență vie a lui Dumnezeu. Era o stare parcă de moarte în biserică. Și 7 oameni au început să plângă înainte lui Dumnezeu, să se roage pentru trezire, ca Domnul să trimită biruința. Printre ei, câțiva dintre ei, era Richard Spurling și Richard Spurling Jr. La un moment dat, mai târziu, au întâlnit pe alți doi, William Bryan și A.E.G. Tomlinson, care împreună au început să stea de vorbă, realizând din cuvânt că au nevoie de o mișcare a sfințirii și au început să se roage ca să-i dea Dumnezeu în inima lor acel gând a sfințirii. Trăiau foarte ascet, foarte aspru cu ei înșiși, foarte conservator, dacă vreți dumneavoastră. Și oamenii aceștia, insistând în mai multe zile de rugăciune, au început să fie botezați cu Duhul Sfânt. Mișcarea aceasta, prin anul 1902, s-a alcătuit împreună în ceea ce noi numim astăzi Church of God. În anul 1906, la Azusa Street în California, pornește deodată lucrarea care noi o cunoaștem clasică a Duhului Sfânt, unde Agnes Osman este botezată Domnul cu Duhul Sfânt vorbind în alte limbi. Apoi urmează Charles Braham și apoi William Seymour și se intitulează Trezirea de la strada Azusa. Este scrisă chiar în ziare și oamenii vin să caute. Erau remarcate două elemente importante: vorbirea în alte limbi și vindecări miraculoase care Dumnezeu le făcea pentru cei care erau bolnavi. Acesta se întâmplă în America, dragii mei, și noi am spune că din America a venit tot ceea ce este bun și ce este rău în ziua de astăzi. Dar, dragii mei, cum spuneau foarte frumos înaintașii noștri și frații care au condus cultul penticostal, ce este frumos remarcat, mișcarea penticostală din România a fost cu totul autohtonă și a aparținut doar Duhului Sfânt. Pentru că înainte să vină din America vreun pamflet sau vreo știre, în anul 1908 se mută împătrăuți în Vicov Gheorghe Păduche. Era un om care a fost botezat cu Duhul Sfânt și în timp ce se ruga el, cei care erau din satul lui spuneau că nu înțelegeau cuvintele care le spune, dar era așa de frumos să-l auzi cum se roagă, l-ascultau cu foarte mare atenție. Mai apoi, dragii mei, în 1914, Grigore Cristian se întoarce în războiul mondial al întâi. Este botezat cu Duhul Sfânt și începe să prorocească. Se așează în Bilca, în Suceava, ulterior devine păstor și moare ca martir pentru Dumnezeu. În
1915 până la 19, în Dârlos, două săsoaice sunt botezate cu Duhul Sfânt. Încep rugăciune la ora 1 după masa și seara târziu termină o singură rugăciune. În urma rugăciunii încep să vorbească în alte limbi. Dragii mei, oamenii aceștia l-au căutat pe Dumnezeu și cine îl caută pe Dumnezeu, Dumnezeu se lasă găsit, mărit să fie numele Domnului. Ca mai apoi, în 1920, deja după prin mai multe locuri, erau niște manifestări interesante, neînțelese pentru atunci, o tânără familie baptistă se mută în Păuliș, familia Bradin, Gheorghe cu Persida. Împreună încep să se roage pentru ceea ce Dumnezeu vrea să facă. Insistă înainte lui Dumnezeu ca să se facă o lucrare în viața lor. Aveau un program de rugăciune acasă singuri. El făcea o rugăciune, ea făcea o rugăciune, citea un cuvânt din Biblie și iară se rugau, insistând împreună în felul acesta, într-o zi, în casa din Păuliș, Dumnezeu o vindică pe Persida de o boală la gât, ceva fel de cancer. În timp ce se rugau, simte că cineva o atinge la gât, se oprește din rugăciune, avea o umflătură foarte mare și continuă mai apoi rugăciunea. Când își termină părtășia lor, realizează că umflătura a dispărut și a fost complet vindecată. A mai trecut câteva zile și ulterior, într-un timp de rugăciune cu alți patru împreună, Dumnezeu botează cu Duhul Sfânt, în primul rând pe sora Persida, apoi pe alt frate, apoi pe Gheorghe Bradin și apoi pe încă un frate care era împreună cu ei. Și în 1922, pe septembrie 10, se deschide prima biserică pentecostală în Păuliș. Ca mai apoi să continue mișcarea tot mai mult. În 21, botezați era Semeniascu, Sida, Persida, Gheorghe Bradin și ceilalți. În 1927, dragii mei, în primul martir pentecostal moare, Bernevan Dumitru, la o evangelizare a fost arestat și bătut crunt. Medicilor nu li s-a dat voie să-l trateze. L-a mutat din spital în spital. Ulterior, moare în brațele fiicei sale rugându-se, Doamne, alături de suferințele tale, pun și suferințele mele. Binecuvintează pe frați. Ce înseamnă să fii umplut de Domnul cu Duhul Sfânt. În al doilea martir este Petre Pierea, bătut cu un lanț după evangelizare la Birchiș, moare iarna. Apoi în 32, un decret se dă ca să închide toate bisericile pentecostale. Olariu Mihai continuă să predice, este bătut într-o noapte și se rupe maxilarul. Cu toate acestea, continuă să predice mai departe. Ce înseamnă să fii umplut de Domnul cu Duhul Sfânt. Și, dragii mei, ca să vedeți ce înseamnă puterea Duhului Sfânt ca agent al succesului, în ghilimele, cum zicem noi, în a crește biserica, și să vedeți ce înseamnă puterea Duhului Sfânt, observați doar ce s-a întâmplat în România. În 1922 era prima biserică pentecostală. În 1927, la 5 ani, erau deja 30 de biserici pentecostale. În 1933 erau 285 de biserici pentecostale. Preț de an, dragii mei. Făcea Dumnezeu așa niște lucrări de vindecare, de liberare, de prorocie, încât oamenii se întorceau la Dumnezeu, erau mișcați întru totul. În anii 40 se ajunge la 400 de biserici pentecostale. În anii 50, în decurs de 10 ani, se dublează numărul la 800 de biserici. În anii 60, la 900 de biserici. Nu uitați, era timp de persecuție comunistă. În anii 70, la peste 1000 de biserici. În anii 80 se ajunge la 1300 de biserici. După căderea comunismului până în anul 2000, erau deja 2000 de biserici. Și până în ziua de azi, sunt peste 3300 de biserici pentecostale în România. Dragii mei, cine a făcut mișcarea aceasta? Că pe vremea aceea nu erau nici sisteme americane, nu erau nici proiectoare, nici lumini, nici fum pe stage, nici echipe de închinare. Erau niște bătrâni care de multe ori nici măcar nu știa să citească bine, dragii mei. Și așa cum citeau ei din psalmi, așa cum se rugau ei, Dumnezeu făcea semne și minuni și a chemat oameni la sfânta pocăință. Dragii mei, cu ajutorul Duhului Sfânt se mulțea biserica. Și dacă îmi doresc ceva pentru noi în această seară, Dumnezeu să ne mai cerceteze prin Duhul Sfânt, dragii mei. Vreau să mai toarne Dumnezeu Duhul Sfânt peste noi. Vreau să mai vedem prezența lui Dumnezeu în adunare. Vreau să ne mai simțim pe Dumnezeu atingând inimile noastre. Vă invit să ridicăm cu toți în picioare, dragii mei. Și hai să facem împreună o rugăciune în care să spunem, Doamne, mai toarnă Duhul Sfânt, mai lasă Duhul Sfânt peste noi, mai îmbracă-ne cu puterea Ta și în seara asta, Dumnezeu, să ne cerceteze inima. Hai să ne rugăm cu toți împreună.